Hai, salut! Eu sunt Racu și bine m-am găsit la un nou episod de Clash of Clans cu Builder's Hall level 4, aproape level 4. Mai exact, într-un minut jumate, am vrut să intru în joc, eram aproape sigur că am ratat upgrade-ul, adică nu o să pot să-l prind pe video sau ceva. Și am intrat și mai avea 5 minute și am zis ok, hai să deschid repede totul și să prind chestia asta pe video pentru că e tare. L-am prins, adică a durat 24 de ore upgrade-ul și l-am prins în ultimul minut. Mă rog, până atunci hai să adunăm astea și mi-a zis cineva, nu mai știu unde mi-a zis cineva că dacă pun ceva peste iarba asta de aici... Oh, ok, funcționează. Deși am curățat destul de multă cu elixir, adică am irosit pe elixir, dar nu e, adică... fuck, I don't know. Oricum l-am consumat pentru că sunt full, nici nu mai pot să... Asta e plină și nu pot să fac nimic cu ea. Adică, nu. Ar mai trebui să dau remove la chestii de pe aici, cum ar fi produsul ăsta, să zicem. Ah, nu, stai că... Come on! În 30 de secunde o să dau remove la ăla. Până atunci, dar nu mai am... Deci, pe bune, nu mai am ce să fac. Sunt pur și simplu maxat, în afară de ziduri. Astea aș putea să le mai maxez. Dar nu cred că e un oraș prea mare dacă nu fac zidurile. Sunt câteva și nu... Nu știu. E un singur town hall și sunt, adică nici în cealaltă parte nu contează dacă faci oraș la primele, nu știu, să zicem, primele 5 sau hai 6. Până la town hall level 6 nu se numește oraș, adică poți să dai skip la anumite chestii, dar șpang, ok, mamă, ce tare. Ok, acum pot să-l iau pe tot, nice. Hai să vedem ce facem prima dată. De fapt, prima dată, cum am promis, curățăm produsul. Și dăm upgrade la, nici nu știu, la laborat. Or, aș vrea... Dar costă foarte mult. Adică, de fapt, nu e foarte mult. O să fac rost din... Cred că dintr-un singur atac o să fac rost de chestia asta. Cât durează? 3 ore. Hai, până mâine e gata. De fapt, majoritatea chestiilor până mâine sunt gata. Gen, sunt puține chestii care durează peste o zi. Cel puțin acum. Și am înțeles că maximul e Builder's Hall level 5. Deci, nici nu... Faza e că ai și un singur builder. Deci, e și normal să dureze mai puțin. Păi, nici nu știu ce să fac prima dată. Chiar nu știu. Hai să dăm un battle. De fapt nu, că sunt full de resurse și ar că am trebuit să le consum pe ceva. În principal elixirul. Sau, nu știu, mai întâi să-l umplu, presupun. Ok, hai să dau un atac și când o să fie full o să pot să dau upgrade la laborator. Ăla mă interesează în principal. Ok, hai să încercăm așa. Fuck, să ajungă unul acolo, după care îi trimit pe toți. Cam... Acum. Come on. Nu spune că iar am dat fail. Iar am dat fail, deci nu pot să cred ce failuri dau cu crusher-ul ăla. Incredibil. Deci jur ce fail. Nu cred că ne dă mai puțin, sau habar n-am, nu știu. Poate e mai habarnist ca noi. Oricum, nasol, foarte, foarte, foarte nasol ce s-a întâmplat acolo. Nu, pur și simplu, nu reușesc să fac, să intru în ritmul crusher-ului, să-mi dau seama exact când o să atace. 25%, oh, încă avem șanse, deci abia acum a ajuns la 25. Și? Come on. Da, cred că a trecut de, cât, de 34. Ah, 39, come on, dude. Ah, fuck, hai să vedem replay-ul măcar. Hai să vedem replay-ul. Ok, gigant și barbar. Interesting. Deși nu e așa de interesting pentru că ar trebui la... Când se duc spre... Ah, oh. Nu, tot e ok. Oare ar trebui să-i... nici nu știu cum să zic, să-i mânez mai mult spre... Crusher. Să-i dirigez. Să-i mânez, what? Da, cred că ar trebui să îi dirigez puțin mai mult spre Crusher. Anyway, hai să vedem dacă putem să atacăm sau... Ah, for fuck's sake, finally. Ok, fine now. Hai să vedem. Crusher afară. Asta ar putea să fie nice. Ar putea fi foarte nice, mai ales că aici n-are un cannon. De fapt aș putea să atac de pe partea asta și așa mi-asigur... Da, mai bine atac de pe partea asta. Da, așa o să fac. Oh, shit. Ok, hai că n-am pus prea mulți.
Ok, bun. Cred că intrăm... Ups. Come on. Așa, bun. Bun, hai că se duc toți unde trebuie. Ok, și punem și restul. Bun. Bun, bun, bun. Eu zic că mi-am asigurat 2 steluțe cu treaba asta, decât dacă atacam din partea cu Crusher-ul, deși era mai, nu știu, pare mai logic să ataci de aici ca să scap de Crusher, nu? Am zis că oricum nu cred eu că o să iau 3 stele, deși încă aș, nu, n-aș putea, nu cred că aș putea, n-am cum să iau 3 stele, pentru că o să ducă toți direct în Crusher, fiți atenți. Spang! Bă, ce gozie, nu cred. Ce defense. Are un atac foarte mare și are și splash. Ah, come on. Hai, du-te. Spang. Ok. Puteam să fac asta înainte să-l crășuiască pe ultimul, dar n-am vrut. N-am vrut să văd cum îl crășuiește. Ok, 89%, 2 steluțe. Hai, beat that, beat that. Nu mi-a mai luat 3 stele de o grămadă de timp. Nu cred că o să-mi dea. Ok, bun. Bă, cred că asta o să fie prima chestie. 8 ore. 8 fucking ore. Dar nu contează, măcar golim tot storage-ul și după aia putem din nou să farmăm, pentru că o să primesc o grămadă de loot. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yes, bun. Hai să vedem. Hai să vedem. Oh, shit. Shit. Are de ăsta. De cum se numește? Guard post sau ceva. Cred că pot să... Da, acum pot să-mi pun și eu. A, și nu mi-am făcut... De fapt, nu, lasă, mai bine fac upgrade la laborator, ca să am ce face cu elixirul și după aia o să văd ce fac cu defense-ul. Hmm. Nici nu știu cum să fac. Asta ar fi, de fapt, ok, și după aia poate reușesc ceva cu minionii. De fapt, stai, arcașe aici. Poate reușesc ceva cu minionii, ok, ok. Arca s-ar putea să iasă, de fapt, sigur o să fie interesant. Dar nu știu dacă o să iasă și bine. Ok, hai să punem mai întâi arcașe, stai, ok. Ok, facem așa. Punem și giganții acum. Ok. Bun. Au scăpat și de air defense. Nice. Și pot să pun direct minionii, pentru că au long range. Au abilitatea lor mișto. Ok. Și nu mi-i atacă nimic. Absolut nimic nu mi-i atacă. Și nici nu o să-i atace prea curând. Ok, cred că asta a fost cea mai bună strategie pe care puteam să o am pentru o bază de genul ăsta. Ok. Ok. Ce mă mai poate... Ah, ok, Tesla, trebuie să scape repede de Tesla, dar o să dureze ceva până scapă. Oh, și mai e și arcașa aia. Bun, hai că au scăpat de arcașa. Bă... Pare că am distrus mult mai mult și pare că a fost o strategie foarte bună, adică nu știu. Nu știu ce să zic. 35% cu o steluță. Mă, eu zic că a fost, deci... Nu știu, mi se pare cea mai puternică strategie pe care puteam să o folosesc. Deci baza lui e bună pentru că el mi-a dat 62%. Bine, e și diferență pentru că el deja are guard post care... de fapt, dacă stau să mă gândesc, mi-a creat ceva probleme. Am avut ceva probleme cu guard postul ăla și ce mai are în plus? Da, chiar, hai să ne uităm și noi ce avem în plus. Ca și armii avem, ok. Ok, asta m-ar interesa, chiar m-ar interesa mult de tot. Aș începe să strâng pentru ea, nu știu exact ce să zic. Aici nu cred că există neapărat o ordine. Pe Clash of Clans există oarecare ordine în care trebuie să-ți upgradezi chestiile, dar aici nu, cred că... Nu, chiar nu contează. Cel puțin la început, I don't know. Deci avem Archer Tower, ziduri. Ar trebui să punem ziduri. Guard Post, 200.000. E interesant. Mega Mine. Ce tare e. Ok, și eu de asta ne trebuie, dar ideea e că trebuie să mai întâi să facem rost de loot. Ceva eventuri. Ăsta îl știu și o să profit puțin de el și cu healer eu o să profit puțin de el. Ca idee, de fapt, nu cred că o să mai profit de el pentru că va trebui să fac, de fapt nu trebuie să fac, dar am să o fac eu. Asta, bam, Archer Queen către level 18. Bă, sincer n-am stat să farmez prea mult și totuși s-a adunat. Pur și simplu dacă intri și dai un atac pe zi și îți încarci toate prostiile astea și mai colectezi, se strâng bani, uitați-vă, adică chiar nu mi-am dat prea mult interesul pentru Day... Cum am zis că se numește? Day Village. Ok, Day Village. Nu prea... what? Cu ce sunt? Dar restul cu... Ok, unul știu că e aici, unul... Ok, și asta trebuie colectat.
Unul aici și... Și mai aici, a, unul aici, da. A, unul pe... Da, da, da. Ok, gem box, nice. Da, mă rog, ies mult mai multe gemuri de aici decât din cealaltă bază cu mina și chestii. Bun, hai să atacăm, hai să atacăm. Oricum, v-am zis, mie mi-a plăcut atacul de dat. What? Shit. Shit, shit, shit. Am o idee. Am o idee. Fiți atenți. Îmi garantează că scot Town Hall-ul dacă fac așa. Și cred că o să fac așa. Ok, un gigant aici, unul aici. Ok, oh shit. Și punem câțiva barbari acolo ca să se... Bun, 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 bun. Ok, hai că bine, hai că bine. Să scoată și air defense-ul și o să pun minionii undeva pe aici, ca să mă asigur că ajung la Town Hall. Asta e în principal. Pentru că am zis că vreau să scot Town Hall-ul. Gen, practic iau o stea, indiferent de ce ar fi. Sau nu. Am uitat de minele alea. Ah, ok, ok. Scot Town Hall-ul pentru că e un minion acolo. Și ce o să mai scoată restul? Și destul de mult, adică dacă se duc în direcția asta, o să scoată destul de mult. Ok, asta e, e bine, e bine. Merge foarte încet un atac cu minioni. Asta e, e o chestie. Chiar că o să, chiar o să scot destul de bine. Uitați-vă și voi cât durează să distrugă un Mega Minion ceva. De fapt, nu Mega... De ce zic Mega Minion? Sunt Minions normal, nu? Wow, ce-am cu Mega Minion? Minions. Dar sunt verzi, de ce sunt verzi? De ce ar fi verzi? Adică... Au schimbat complet... Na, nu, nu știu, nu contează. Ok, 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 ok. Asta așteptam, asta așteptam să văd. Bun, și s-ar putea să mai scot și chestia asta. V-am zis că sunt ceva mai... Durează ceva mai mult atacurile cu minions, dar... Merită. Merită și am ajuns, mă... Eu zic că am o bază decentă în momentul de față. Și că... Atac... Adică atac decent. Atac decent. E... Uite, 70%, 200 buțe. Sunt maxat, adică... Da, sunt maxat pentru Builder's Hall level 3, în afară de ziduri. Dar, nu știu, e destul de greu să dai 3. Asta mi-a dat 39%. Deci e clar că nu că atac... Na, dacă atac mai bine ca el, înseamnă că e ok. E ok, e fucking ok. Bun, hai să mai așteptăm până la următorul atac, încă 30 de secunde. Acum mă gândesc că după ce o să pun al patrulea Army Camp, o să dureze ceva mai mult. Fine, no, ok. O să dureze 4 minute în loc de 3. Ah, shit. Are guard... nu știu cum să-l atac pe tipul ăsta. Chiar habar n-am. Bă, n-am încercat niciodată... Ia fiți atenți. N-am încercat niciodată așa. Deși s-ar putea să iasă un mega fail, mai ales pe o bază de genul ăsta. Nici nu știu de unde să încep. Cred că de aici. Cred că de aici ar trebui să încep. De fapt... Da, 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 e ok. Hai să facem mai întâi asta, pentru că au... profităm de abilitatea aia a ei. A lor, de fapt. Ok. A fost nasoală bomba aia, dar eu zic că... Eu zic că e ok. Cât timp tanchează ăia... Ok, a făcut target pe un archer, ceea ce nu e bine. Nu e bine deloc. De ce fac target pe a... Adică au un oarecare AI. Aparent. Zi-mi, te rog, că nu dă până aici. No, fuck. Fuck off. Come on. Mă, n-a fost fail, a fost baza lui destul de bună, dar... Oh, fuck, 39. Ideea e bună, ideea e destul de bună. Ok, bun, de data asta trebuie, trebuie, trebuie neapărat să batem pe cineva. Oh, come on, și-mi dă unde ăsta. Come on. De fapt, asta s-ar putea să... Nici nu știu, nici nu știu, mă gândesc... Mă gândesc la ceva de genul ăsta, ca să ne asigurăm că luăm o stea. Adică scopul meu e să scot o stea în principal, nu? Deci unul la mână să scot o stea și ce e peste o stea e, na, nu știu, e ciubuc. Ok, hai să punem giganții. Bă, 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 nu așa. Nu așa, nu așa. Fuck.
Da, a fost interesantă faza. Mi-a plăcut. Ok, now let's go. Hai, courage. Courage pe voi. Fiți nervoși, fiți supărați. Command, trebuie să-l batem. Ok, scoatem town hall, de Builders Hall-ul. Bă, nu, nu o să-mi intre niciodată vocabular. De la Town Hall la Builders Hall. Wow. Wow. Crusher. Da. Da. 27%, o steluță. Hai să vedem ce face prietenul nostru. Victory, normal. 28%, nici o steluță. Interesant. Bun, avem o grămadă de gold. Ce am zis că fac cu gold-ul? Am zis că o să iau ăsta. Care? Defensive. Ăsta e tare. Îmi place mult, dar... Na. O să dureze 8 ore până e gata. Adică până mâine e gata și pot să pun direct armii. Stai mă, bă. Nu. Guard post. Ok, guard post. Și altceva, ce aș mai vrea neapărat de pe aici? Cam atât. Aia mi se pare foarte interesantă. Bine, și Archer Tower-ul. Aș mai vrea un Archer Tower, de ce nu? De fapt, chiar aș putea să fac o strategie foarte interesantă după ce pun zidurile și... da, mă rog, asta o să vedem noi în episoadele următoare. Cam asta a fost cu episodul ăsta. Eu sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați de butonul de like pentru că mă ajută foarte mult. Cam atât am de zis. Eu am fost Racu și până data viitoare. Peace!